Aha, asta ce... La a doua jumătate, probabil. Astea tipologiilor comportamentale. Asta e, da? Ce-a plăcut, da? Probabil. Și a doua, ambianța agreabilă și pozitivă. Cunoașterea de sine și ceilalți. Ai făcut comandă pe tot. Eu și iar la mine. Nu, dar nu prins. Îți două. Comunicarea non-verbală, activități practice, jocuri. Probabil ce ți-a plăcut. Ce ți dorești, da? Ok, prima. Natalia. Care din Natalia? Activități practice de învățare plus consolidarea grupului. Complementaritate, Dar eu nu urmat. Eu ce m-ar face fericită în după amiaza aceasta? Să ajung la baziu, să înțeleg mai bine corelații psihologiei mele cu altele. Bine. Africa. Avionul numește Africa. Asta e meu. Nu, da? Mai mult eu lăsat Asta indicat. tipologiilor comportamentale am făcut comunicarea între membrii echipei, mediul ambiant, cultura și disperie,